Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Fecioară pentru luna septembrie. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC ca să dispară scrisul. Zodia Fecioară, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu cineva din Fecioară. Vom începe cu energiile curente generale să vedem ce se îndreaptă către voi în această perioadă. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în partea a doua, în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, cei din zodia Fecioară se întreabă scurt și la obiect ce așteaptă în luna septembrie, unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situațiilor. Energia generală, avem doiul de bâte. Fecioara se găsește la o răscruce. Trebuie să ia o hotărâre care are de-a face cu viitorul apropiat. Poate unii dintre voi aveți două direcții și trebuie să alegeți una dintre aceste direcții, dar nu toată lumea. Alții vă sprijiniți aici pe o bâtă, iar în spatele vostru este o altă bâtă. Deci o altă oportunitate pe care încă nu o luați în considerare este în spatele vostru. Oare la ce răscruce se află Fecioara? Este vorba despre iubire, este o situație de familie, la locul de muncă, pentru fiecare va fi altceva. Însă această hotărâre nu are de-a face cu un viitor îndepărtat, ci cu viitorul imediat următor. Vă uitați așa în zare undeva și vă întrebați oare pe ce cale să o iau. Să o iau pe aici sau să o iau pe acolo. Dar oportunitățile pentru fiecare vor fi diferite și într-un alt domeniu al vieții voastre. Eu văd foarte mult în cărțile de tarot, deja știți aceste lucruri, de aceea vă voi da mai multe scenarii. Nu vei rezona cu toate scenariile, că ar fi banal să aveți toți viața la fel. Va trebui să urmați firul poveștii voastre. Ia să vedem. Avem luna în poziție răsturnată, niște lucruri care vor ieși la iveală în luna septembrie pentru Fecioară și vă vor pune aici pe voi să faceți o alegere. Sau poate chiar voi vreți să dați pe față o anumită situație și să propuneți altcuiva să facă o alegere. Spuneți pe față lucrurile și așteptați ca o persoană să ia o decizie. Ia să vedem. O decizie pe termen scurt. Ca să nu mai rămâneți la această răscruce, lucrurile vor fi cercetate, adevărurile vor fi date pe față și avem 9 de monede. V-ați săturat să așteptați, v-ați săturat să mai depindeți de alții. Fecioara dorește abundență, poate unii dintre voi doriți să mergeți înainte pe cont propriu, pentru că abundența aceasta vă aparține și poate nu doriți să o împărțiți cu altcineva. Dacă este vorba despre un loc de muncă, se anunță aici bani, iată un câștig foarte frumos pentru Fecioară. Dacă este vorba de o relație amoroasă, de scurtă durată, care ați întâlnit pe cineva de curând, probabil că veți afla niște adevăruri despre această persoană și vă veți hotărî voi să mai așteptați, să nu vă legați foarte mult de această persoană dacă este cineva nou în viața voastră. Vă este mai bine singur, pentru că, iată, cele aflate de curând vă vor pune într-o situație să stați ușor la o răscruce până să faceți un pas înainte pe termen lung cu această persoană. Dacă nu e vorba de iubire și sunteți într-o relație de 7000 de ani cu cineva într-o căsătorie de lungă durată, Fecioara dorește să trăiască pe picior mare și în casa sa. Este vorba aici despre o cheltuială un pic cam mare în casa voastră, care veți avea voi oportunitatea aici să vă gândiți la ceea ce trebuie să alegeți, dar mai văd cum cineva dorește să aducă o îmbunătățire în casa sa și va împodobi așa frumos casa, Fecioara, cu niște lucruri ori mai scumpe, ori poate niște haine mai frumoase, vedem, iarăși și hainele și obiectele din casa voastră vor fi un pic mai scumpe. Dar nu o să vă aruncați cu capul înainte ca să cumpărați aceste lucruri, vă veți gândi pentru că veți avea de ales dintre mai multe oportunități, dacă e vorba de îmbunătățiri în casă.
Până la urmă, vedem o fecioară care totuși se bazează aici pe un trai foarte decent în această perioadă. Cu relațiile de iubire care sunt mai recente, acolo nu este o certitudine, dar în rest văd că vă merge bine și în casa voastră faceți această cheltuială. Ia să vedem, fecioare. În spatele vostru cade soarele. Vara! La revedere, vară! Ceea ce s-a întâmplat în vară rămâne în vară. Dacă ați cunoscut unii dintre voi, evident, repet, nu toată lumea. Urmați firul poveștii voastre. Dacă ați cunoscut pe cineva în această vară, probabil că nu veți dori să mergeți mai departe, foarte departe cu această persoană. Mai vedem cum unii dintre voi lăsați la spate pe cineva din familia voastră, poate să fie un copil, adică asta nu înseamnă că nu mai aveți grijă de copil, dar probabil că ceva preocupări pe care le-ați avut în legătură cu acest copil dispar din atenția voastră, deci copiii încep școala, în luna septembrie, iată, v-ați preocupat, poate, și îi văd că și cheltuiți niște bani pentru niște copii aici, vă spuneam de niște cheltuieli în casa voastră, pot să fie pentru niște copii care încep școala, se vor cheltui acolo, dar acelea vor trece, deci nu vă vor ocupa prea mult din timpul vostru. Soarele mai înseamnă o lipsă de grijă, o naivitate pe care o lăsați la spate și vă asumați niște responsabilități care au de-a face ori în casa voastră, ori au de-a face cu aspectul vostru fizic, să investiți ceva de valoare în aspectul vostru fizic. Văd cum o fecioară se maturizează puțin și începe să-i pese de modul în care se prezintă în lume. Dorește să arate bine, să fie prezentabilă fecioara. Patrul de bâte în poziție dreaptă, în casa și familia voastră, vedem, v-am spus, ceva se întâmplă acolo. Cade în spatele vostru, aici văd o fereastră, poate niște chestii care trebuie să le puneți la geam, să acopere geamul. Mai vedem cineva care trebuie să repare un acoperiș, dar vă spun ce văd în cărți, nu se aplică la toată lumea, da? Deci nu luați toate mesajele. Acoperiș, geamuri în casa voastră, perdele la geamuri și mai vedem în casa voastră, cei care aveți poate copii mai mari, este posibil ca acești copii să se mute de acasă la unii dintre voi sau poate chiar voi vă mutați într-o altă casă, mai vedem. Dacă stați cu părinții, este posibil ca în această lună să vă mutați singuri. Cei care doriți, numai cei care știți că e vorba de așa ceva, vedem un copil care pleacă de acasă. Poți să fii tu acest copil dacă te muți, dar nu numai un copil, poate să fie și un om matur, care merge undeva pe termen scurt aici. Marele preot în poziție răsturnată, niște contracte, mai ales dacă este vorba de contracte pe casă, foarte pregnant în cade casa la fecioară și contractele și cheltuielile pe care le veți face în această lună. Mai vine aici un dezacord cu cineva în legătură cu această casă. Poate în casa ta trebuie să iei o hotărâre și aștepți o persoană să ia această hotărâre și până la urmă o vei lua singur dacă e vorba de hotărârea din casa ta. Și în alte domenii, poate la loc de muncă, în relații, vei lua singur aceste hotărâri. Le spuneam că unii așteptați pe cineva să se decidă, nu o să-i mai așteptați. Dacă nu se decid, le-ați dat o șansă, toată vara poate le-ați dat această șansă, dar persoanele acestea nu se vor decide. Cine știți că aveți de-a face cu astfel de lucruri. Și decizia o veți lua singur, dar va fi mai bine să luați această decizie. Unde se aplică la voi? Ce se îndreaptă către Fecioară în luna septembrie? O schimbare radicală. Avem transformarea. Această transformare poate să însemne închiderea unui contract sau nesemnarea unui contract. Vedem cum Marele Preot răsturnat cade la spatele vostru un dezacord într-o chestiune importantă la care veți renunța. Dacă persoana cealaltă nu este de acord cu voi, v-am spus că veți renunța, dar nu le veți mai da o șansă. Deci, cine aveți de-a face cu o fecioară, să știți că este ultima șansă pe care vă dă fecioara. Și chiar spre sfârșitul lunii
Fecioara se scoate, adică renunță la o chestiune, spre binele său renunță aici, pentru că nu va sta să aștepte pe ceilalți să se hotărască. Va accepta acest lucru și va pleca mai departe. Noule debute în poziție răsturnată, Fecioara nu se mai luptă pentru o chestiune. Renunță definitiv și irrevocabil la cei care nu doresc să meargă alături de ei. Îi va fi bine Fecioarei, nu vedem aici nicio problemă, avem noule de monede, o Fecioară care știe foarte bine ce stil de viață își dorește, job, casă, în orice domeniu, dar nu va sta și nu se va lupta și va fi foarte hotărâtă Fecioara să renunțe, să plece mai departe, că nu-și mai consumă energia. Mai vedem aici pe cineva care va fi indisponibil, ceva care poate abandonează o chestiune pentru că nu este în controlul său. Poate să fie și o pierdere la anumite persoane, dar vedem cum vă țineți pe picioare. După această pierdere vă reveniți foarte rapid, însă nu vă veți lupta. Aici și doiul de bâtă răsturnat, nu veți sta să așteptați, Fecioara pleacă într-o direcție și pune punct unei situații. Această răscruce cu care intrați în luna septembrie nu durează mult. Foarte rapid întoarceți spatele unei chestii, o luați pe un drum, văd o separare iarăși pentru Fecioară. Dacă sunteți în relații de lungă durată, acum nu se desparte lumea, că am spus eu că e o separare. Este o separare, poate într-un alt domeniu al vieții voastre se produce un sfârșit aici, pare definitiv, dar pe care îl acceptați și veți trece foarte repede, că dacă nu îl acceptați, vă ține blocat această chestiune. Să vedem ce o să iasă de aici. Șaptele de cupe, după care vă veți desprinde de o chestiune sau lăsați pe cineva în urma voastră definitiv și apare o multitudine de reacții emoționale. Ori sunt reacțiile voastre, ori vor fi reacțiile unor alte persoane implicate. Aceste reacții emoționale sunt foarte complexe. Ele pot să aibă de-a face cu anumite aspecte noi ale vieții voastre, pentru că v-am spus că există aici o schimbare radicală, o chestiune definitivă, care veți pune punct sau care se încheie, pentru că nu este în controlul vostru și decât să vă pierdeți timpul veți spune nu, dar după aceea veți avea de-a face cu niște emoții, pe care nu o să le înțelegeți foarte mult, ori vor fi foarte mari aceste emoții, ori veți avea de face cu persoane care au emoții foarte mari. Și avem regina de cupe. Până la urmă, Fecioara se stabilizează emoțional, se calmează. Și având regina de cupe, ea este o energie feminină, deci pentru femei aici veți avea de face cu niște stări emotive, emoționale, sau cum se spun, spre sfârșitul lunii din cauza acestei schimbări radicale, dar veți trece peste, vă veți vindeca. Dacă nu sunteți femeie, poate sunteți bărbați, o femeie se cam făstăcește emoțional aici sau voi o să aveți aceste reacții, însă până la urmă această femeie totuși cade în picioare și este pozitivă și va înțelege foarte bine. Femeia din situații va înțelege foarte bine. Orică sunteți voi, orică este cineva din familia voastră, această femeie, sau de la locul de muncă. Dacă ar fi să citim pe locuri de muncă, aceste energii, există schimbări și în locurile de muncă. Poate o persoană pleacă definitiv sau se schimbă ceva aici, în jobul vostru, însă toate aceste stări emoționale până la urmă o să ducă undeva bine, liniște, bucurie pentru voi, mai ales dacă sunteți femeie. Dacă vine o colegă nouă, o să fie drăguță această colegă sau poate aveți o parteneră de afaceri care o să fie foarte amabilă. Vedem o amabilitate din partea unei femei se face pentru Fecioară. Și cinciul de cupe. Vedem o femeie care totuși se consumă emoțional pentru o pierdere și va trece peste. La fiecare va fi altceva. Poate să fie o pierdere minoră, eu știu,
ți se sparge un obiect în casă, v-am spus că poate are de-a face și cu casa voastră, o anumită situație, depinde acum de ce se întâmplă în viața voastră, dar această femeie parcă va simți așa emoțional o pierdere, după care va spune, stai mă că sunt bine, eu pot să o iau pe altă cale și să fiu foarte bine și va vedea ea un alt drum aici, pentru ca să se refacă emoțional această femeie. Deci cum putem să traducem aceste lucruri? Bineînțeles că sunt multiple variante. Poate să fie legat de iubire aici, în care ea pierde ceva, dar va fi foarte bine această femeie. Trebuie să se confrunte cu propriile sale emoții. Sau un bărbat care este trist aici după o femeie pe care o iubește. Sau în alte situații, în familia voastră. Poate aveți așa o compasiune pentru o femeie din familia voastră pe care o iubiți foarte mult, însă va trece până la sfârșit. Haideți să vedem în temerile voastre. Avem Regina de Spade. Regina de Spade este tot energie feminină. Am văzut aici avem Regina de Cupe, care este foarte, foarte emotivă. Și avem Regina de Spade care este foarte rece. Este în temerile voastre. Ori sunt niște vorbe din partea unei femei care nu sunt prea frumoase, dar cineva pune la inimă. Avem și o binecuvântare din partea unei femei și avem și o teamă față de o femeie. Dacă tu ești această femeie care faci niște critici, poate, în această perioadă, sunt în temerile tale criticile acestea, pentru că vedem o disponibilitate emoțională care se schimbă. Poate să fie și la femei și la bărbați, o stare emoțională schimbătoare. Însă până la urmă vedem cum parcă lăsați la spate aceste temeri în legătură cu o femeie critică. Deci sunt mai multe femei implicate aici. Cine este femeia critică care încearcă să poate să vă atingă undeva emoțional, o să vă atingă, dar după care nu o să conteze foarte mult vorbele acestei femei, indiferent cine este ea. Avem Treiul de Spade în poziție răsturnată. Este vorba despre exact această rană emoțională care probabil că nu o să fie foarte profundă. V-am spus că vă veți reveni, chiar dacă veți fi ușor afectați, fie că sunteți bărbați sau femei. Sunt mai multe femei implicate aici, una care este mai amabilă, alta mai critică, dar cea care este critică nu reușește să atingă foarte mult aici. Cu vorbele ei nu va distruge foarte mult, pentru că Fecioara trece foarte repede și se reface emoțional. Și avem Cinciul de Spade în poziție răsturnată. Este un conflict care se evită, care se dă la spate. Veți ignora pur și simplu anumite vorbe de la o persoană critică. Indiferent unde se află această persoană, acasă, la muncă, în dragoste. Acestea au fost temerile voastre, dar evitați un conflict și parcă nu doriți să ascultați ce vă spune. Vom vedea în continuare care sunt concluziile citirii și cum veți face voi această trecere până la sfârșitul lunii. Să mai amestecăm puțin cărțile. Chiar dacă ele ne cad aici, nu sunt cele care trebuie, aveți încredere că voi trage exact cărțile care trebuie. Dacă doriți să mă contactați pentru citiri personale, mă puteți găsi pe linkul meu direct de Messenger pe care îl postez mereu în descrierea videoclipurilor mele de mai jos. Aici se află linkul meu. Ofer consultații cu durată foarte lungă și până la 2 ore, față în față, virtual, pe Zoom, contra cost, bineînțeles, în funcție de timp. Iar dacă vă place canalul, nu uitați să vă abonați, dragii mei. Eu chiar citesc aceste cărți pentru voi, deci cred că v-ați dat seama de acest lucru. Depun foarte mult efort aici. Abonați-vă! Știu că sunteți abonați la 7000 de canale și nu mai vreți să vă mai abonați la unul și vorbesc prea mult aici, dar îmi faceți mie o bucurie dacă vă abonați ca să pot să vin pentru voi lună de lună aici. Și dați un like de apreciere și lăsați-mi un comentariu de apreciere dacă vă place. Haideți să vedem.
abordarea conștientă a Fecioarei pe luna septembrie. Care sunt deciziile? Aceasta este cartea care trebuie să cadă. Și avem Regele de Cupe. Ce putea să fie mai frumos? Și Regina de Cupe. O femeie și un bărbat care fac schimb de emoții aici într-un mod foarte frumos. Deci, până la urmă, am văzut cum se produce această schimbare radicală. Poate întâlniți pe cineva nou. Cei care veți întâlni pe cineva nou, mai întâi trebuie să lăsați în spate pe cineva. Și veți avea ocazie să întâlniți pe cineva cu care să faceți schimb de emoții foarte frumoase, dar va trebui să treceți peste niște critici, peste niște tristeți ca să puteți să ajungeți aici. Mai vedem două persoane care se împacă sau care se consolează unul pe altul după o pierdere. Cei care pierdeți ceva în această lună veți primi consolare, dar o consolare foarte frumoasă. Și după această pierdere, lucrurile se vor reface rapid pentru voi. Avem și un bărbat care vă susține, poate sunteți voi acest bărbat, veți susține pe o femeie. Dacă sunteți un bărbat care nu aveți nicio femeie în viața voastră, probabil că veți primi voi susținere de la o femeie care o să apară pentru voi aici. Nu aveți de unde să știți deocamdată, poate să fie chiar o vecină, o necunoscută. Mulți spuneți, vai, dar eu nu cunosc pe nimeni. O să cunoști și tu, nu trebuie să fie persoana cu care te duci în dormitor acum. Toți se gândesc când spun un bărbat sau o femeie, ăla din dormitor. Nu e ăla, poate să fie un coleg, un vecin. Dar două persoane, un bărbat și o femeie, care se vor înțelege foarte, foarte frumos aici ei. Avem Regele de Monede răsturnate. Eu văd că sunt mai multe persoane implicate într-o chestiune. De ce citesc cărți răsturnate, vă întrebați unii dintre voi și v-am mai explicat, vă explic încă o dată pentru că eu văd foarte mult în tarot, le citesc în toate direcțiile posibile și ele mai cad și răsturnate ca să putem să vedem și mai mult în aceste cărți. Regele de Cupe în picioare și Regele de Monede răsturnat. Este vorba ori de o schimbare de atitudine într-un bărbat care se deschide un pic mai mult emoțional și poate petrece mai mult timp cu cei din familia sa pe care i-a ignorat, pentru că iată o femeie îi face observații și el acum o să fie afectat emoțional și o să asculte de femeia asta, bărbatul. Sau poate este un schimb de partener, la unii dintre voi clar să face un schimb de parteneri. Asta este nu toată lumea, dragii mei, vor fi puțini în această situație. Și mai vedem doi bărbați care ei schimbă niște cuvinte un pic mai tăioase și până la urmă cel care este aici un pic mai amabil va trece cu vederea de la un alt bărbat niște chestii care acel bărbat, mă rog, are o altă atitudine, nu dorește să se implice într-o chestie. Vedeți câte lucruri vă spun. Vă spun foarte multe lucruri. Știți de ce? Pentru că văd enorm în cărți. Și pentru că această citire se adresează la foarte multe persoane. Este banal, stupid să vă spun lucruri că la toți se întâmplă la fel. Mai vedem pe tiktociștii care fac nu știu ce, în luna asta vă vine sufletul pereche. Îngerul cu tare va duce un miracol. Hai mă să fim serioși, facem citiri de tarot, nu așa? Eu chiar citesc aceste cărți pentru voi și chiar văd 7000 de lucruri aici. Deci vi le spun pe toate, voi alegeți ce vi se potrivește. Da? Doi bărbați care au un fel de conflict și până la urmă cel care cedează, care este mai deștept cedează și va accepta pe celălalt cu toate nebunile lui. Un bărbat și o femeie care se consolează, o femeie critică care sunt niște vorbe care oricum n-ajung nicăieri aceste vorbe, o schimbare radicală în care fecioara nu se mai luptă pentru o chestie, va renunța și va pleca pe o altă cale, unde va fi foarte bine. Ceva în casa voastră se strică, nu la toată lumea, poate la unii este o cană, o farfurie, la alții este, v-am spus, văd ceva acoperiș, tavan, lampă, perdele, geam, mai văd un geam care se sparge la cineva, asta vi le spun că le văd, dar nu trebuie să vi se întâmple vouă neapărat, da? Ok, hai să vedem mai departe, îi vedem pe acești doi bărbați care până la urmă unul cedează și avem cinciul de spade, este un conflict în care cineva trebuie să cedeze, iar persoana care cedează va fi foarte bine, nu va suferi din acest punct de vedere, dar va trebui să ignore pe cei din jurul său. Ignoră-i pe cei care nu se implică, pe cei care nu arată o dedicație,
îi vei ignora, vei ieși dintr-un conflict, vei avea susținere din partea altor persoane, dar ai și o tristețe în această lună peste care trebuie să treci. Dar văd multe persoane implicate aici, parcă se strâng undeva împreună și au ceva de discutat sau au ceva de împărțit. Poate să fie într-o familie ceva de împărțit aici. Însă sunt doi femei și bărbat care se vor susține ei doi, unul pe celălalt, femeia mai tristă, bărbatul mai tolerant, mai bagă unii aici bețe în roate, vedem cinciul acesta de bâte ne arată o îmbârligătură între femei, între bărbați, care parcă au luat o razna luna aceasta, dar până la urmă sunteți pe poziție. Aici o să vă descurcați că vedem regele și regina de cupe care ei sunt în picioare și se susțin unul pe celălalt. Poate să fie prieteni, poate să fie vecini, poate să fie iubiți sau poate să fie colegi care vă susțin. Haideți să vedem, dragii mei, mai departe. Avem aici tarotul transparent, cu care eu formez niște imagini intradimensionale pe această foaie de hârtie. Și apoi vi le arăt și vi le interpretez. Pentru voi este citirea metafizică în care vă întreb, chiar acum, sunteți creatorii propriei voastre realități sau vă aflați la mâna destinului? Și cum oamenii spun mereu, noi ne aflăm la mâna destinului, pentru că dacă eram noi creatori, cream o viață mai bună. Să ne spun aici Camizeia care e viitorul. Viitorul nu-l știe nimeni cu certitudine. Viitorul nu este dinainte stabilit. Oamenii vin la tarot ca să-și afle viitorul. Bă, mi-ai spus tu că o să se întâmple așa și acum mă duc acasă și stau undeva acolo pe o canapea, bag chipsuri, bine ce fac, mă uit la televizor și aștept să se întâmple. Nu se produce așa treaba. Sunteți creatorii propriei voastre realități, iar viitorul vostru este creat în fiecare secundă și în fiecare moment. Chiar dacă vedem în cărți anumite direcții în care o apucați cu acest viitor sau anumite posibile întâmplări sau persoane, în ultima instanță sunteți creatorii vieții voastre. Dar vreau să știu, spune omul, care este scopul vieții mele. Să-mi spună, Doamne, cineva. Vreau să știu scopul măreț al vieții mele. De ce vrei să-l știu, om? Păi ca să-l îndeplinesc. Păi dacă nu-l știi, crezi că nu-l mai îndeplinești? Scopul vieții este scopul vieții. Îl îndeplinim fie că vrem, fie că nu vrem, fie că știm, fie că nu știm. Păi iar că acum dacă știu, îl îndeplinesc mai repede. Nu o să faci așa, chiar dacă știi. Dacă cineva spune ție acum, nu știu ce scop al vieții măreți, te vei duce acasă, tot te vei culca pe ureche, nu vei face nimica. Mai sunt persoane care, de exemplu, întâlnesc pe cineva și vor să știe, vreau să știu dacă această persoană o să fie sufletul meu pereche sau va rămâne cu mine toată viața, vreau să știu. Și omul vrea să știe, se duce și să afle aceste lucruri mărețe, da? Vreau să știu ce va fi în relația mea cu această persoană, să știu care este scopul vieții mele, să știu cine știe ce karme aici din alte vieți, ca să știu, acum sunt totul, mamă, știu toate aceste lucruri și ce facem cu ele. Știți cum face? Precum cetățeanul tormentat din Caragiale. Păi eu acum cu cine votez? Ce se întreabă? Și omul se întreabă, participă la tot felul de cursuri, de practici spirituale de epocă nouă, sesiuni informaționale, cursuri de evoluție, de care evoluție și pe urmă se întoarce acasă, da? Este mai înțelept, nu? Acum pentru că își face curățări de karme, tăieri de emoții și așa mai departe. Și întoarce acasă. Bă, zice, bă, dar eu ce fac? Eu ce fac acum? Să-mi zică, dom'le, cineva. Că omul vrea să-i se pună mură în gură. Îi spune cineva, bă, tu trebuie să faci asta, mă. Să te ia de mână cineva și să spună, uite aici, vine încoace, ăsta e sufletul tău pereche, bagă-te aici, căsătorește-te, ăsta e jobul tău nemaipomenit, du-te acolo. Și omul se duce așa ca o marionetă că îi zice cineva viitorul. Bă, dar nu funcționează așa lucrurile, oameni buni. Haideți să fim serioși. Suntem creatorii propriei noastre vieți. Și în fiecare moment, în fiecare secundă, dacă noi căutăm lucrurile mărețe,
scopul vieții și destinul și karma și nu știu ce. Este pentru că nu dorim să ne uităm la ce se întâmplă în viața noastră. Dorim să evităm, să ocolim aceste lucruri. Nu mă uit la ce se întâmplă acum, că nu-mi convine. Nu convine ce se întâmplă. Să-mi spune cineva viitorul meu măreț ca să-l îndeplinesc. Și îmi spune cineva un viitor măreț. Iar universul nu este fraier. Că nu putem să fraierim universul. Bă, acum știu rostul vieții, îmi știu alte vieți, îmi știu toate astea, mi-am făcut deblocări de toate alea și am fraierit universul, sunt șmecher acum și acum gata. Și care-i treaba? Păi nu știu ce să fac acum. Îmi spune camizea ce să faci. Să te uiți în viața ta la problema cu care te confrunți și să o privești în față și să o analizezi. Și când vei înțelege ce se întâmplă cu tine în momentul acesta, în această viață, nu în alta, în momentul acesta, nu în viitor peste 7000 de ani când îți vei împlini scopuri mărețe, în momentul acesta și în această secundă, atunci vei avea control asupra vieții tale. Atunci. Păi da, și viitorul ce să fie? Dacă tu iei control asupra vieții tale, indiferent că îți place sau că nu-ți place, în citirile pe care le fac cu oamenii față în față, ce fac este că desfac tiparul karmic al situației fiecăruia. Și de foarte multe ori, nu glumesc aici, repet ce spun oamenii. Ei îmi spun mie anumite lucruri și eu le repet un pic, dar le repet cu alte cuvinte. Și prima reacție pe care oamenii îmi spun, nu este adevărat, nu este așa. Eu am repetat ce ai spus tu. Deci omul privește lucrurile foarte, foarte, cum să spun, le privește dintr-un punct de vedere foarte limitat. Eu sunt în această situație și sunt aici din cauza altora și sunt o victimă a destinului să-mi spună, Doamne, cineva să mă curețe cineva. Haideți să privim viața acum și aici, în față și să luăm control asupra noastră, dar va fi un pic mai greu decât cei care trișează și vor să știe viitorul. Dar universul nu te lasă să trișezi. Tendințele de viitor le putem spune, dar ca să ajungi acolo, mai există mai multe posibilități, da? Dar ce trebuie să faci tu și schimbările pe care trebuie să le faci ca să le ții control. Haideți să vedem ce ne spune mintea superioară. Mintea superioară care le știe pe toate. Ce ne spune pentru Fecioară? Avem cartea cunoașterii, niște vise veți avea, niște sincronicități veți avea în această lună. Este o comunicare superbă cu mintea superioară, vă cade chiar cartea cunoașterii. Deci în această lună cereți. Știți cum să faceți? Dacă nu știți ce se întâmplă în viața voastră, cereți Universului să vă deschidă mintea. Și mintea superioară va deschide canalul de comunicare și veți înțelege foarte, foarte multe în această lună. Păcat de monedă, mai ales dacă este vorba despre bani, veți primi binecuvântări, dar trebuie să urmați și să faceți acțiuni, nu să stați pe canapea să așteptați să se întâmple. Mintea superioară vă aduce informația, vă aduce oportunitatea, dar acțiunea și liberul arbitru sunt ale voastre. Sunteți creatorii proprii voastre realități. Mintea superioară vă va dea minte în această perioadă pentru bani. Atât am avut de spus. Păi să vină banii. Păi da, îți va da mintea ca să faci bani. Tu înțelegi acest lucru? Îți dă mintea, ideea, oportunitatea, posibilitatea și acum tu trebuie să faci acțiunea. Păi nu, că să-mi dea cineva bani, dom'le, să vină unul bogat, să vină... Nu este așa. Îți dă mintea pentru bani în această lună. Ce vei face cu ea, te vei bucura dacă te vei folosi de această oportunitate. Și îți dă și mintea pentru iubire. Deci la Fecioară este mintea superioară, este fabuloasă. Dacă voi reușiți să cunoașteți aceste lucruri și să ascultați ce vă spune mintea superioară, faceți și bani, vă duceți și iubire. Ce să vă mai spun? Păi unde este camizea să vină luna asta? Eu n-am întâlnit, dar la mine n-au venit banii. Păi nu ți le bagă în sacoșă. Nu vine universul să spune, ia-vă aici, iubire, ia-vă bani. Universul îți va deschide mintea ca să vezi tu pe unde să o iei, ca să le găsești. Dar trebuie să o iei pe acolo. Că dacă nu iei pe acolo, nu le vei găsi. Ia ascultă-ți tu intuiția. Și pe bani, și pe dragoste, și pe tot. Intuiția. Vorba de cartea cunoașterii. Intuiția. Mintea superioară. Vă cade banul pe cartea cunoașterii. De unde facem bani? Din cunoștințele noastre care trebuie să le aplicăm aici pe pământ ca să facem banii.
Că ei vin din cer. Într-adevăr, banii vin din cer. Știați acest lucru. Universul face așa și face milioane. Dar ca tu să iei aceste milioane, îți trebuie cap, minte. Îți va da minte. Și îți apare și persoana aici, ori este partener de afaceri, ori cineva care te ajută în carieră, ori îți dă idei ca să faci acești bani sau întâlnești iubirea. Ia uite ce frumos. Cei care întâlniți iubirea în această lună și aveți încredere în această iubire și munciți cot la cot cu persoana de lângă voi, Universul vă va da abundență, se deschide calea de abundență pentru cei care au dragoste adevărată. Știți ce înseamnă acest lucru? Dacă există iubire adevărată și oamenii împărtășesc iubirea, Universul va aduce abundență. Asta înseamnă. Dar dacă așteptăm să vină unul cu bani, probabil că nu o să se întâmple. Poate o să vină la unii dintre voi. Inima, Fecioara, inima. E greu ce vă spun eu aici. Viața nu este ușoară, creația nu este ușoară. Mă uitam pe astea de socializare la nu știu ce grupuri de astea care se fac și cineva avea o problemă gravă și vine repede un guru și spune, trebuie să-ți rezolvi karma, ce să mai ai. Problema avea o problemă legală care implică justiția lumească, lucruri serioase. Ce alea? Tu trebuie să-ți rezolvi karma, mi-o face, că ți-o tai eu imediat. Da? Aveți grijă. Inima la Fecioară. Aveți grijă pe cine ascultați. Soarele în inima voastră. De ce să vă mai spun? Aveți căldură. Universul vă susține dacă deschideți mintea și gândiți pentru voi singuri. Ca să urmăriți semnele care vi le dă Universul, că Universul vă ghidează în permanență. Și aveți soarele în inima voastră. Vindecare, căldură, bucurie. Și aveți pe cineva împovărat care va veni să ia lumină, caută lumină, această persoană îi veți ajuta din inima voastră. Ia să vedem că Universul vă trimite un împovărat, care voi aveți mai mult ca ei. Voi aveți lumină și căldură, iar ei au o cocoașă deja, energetic vorbind, de atâtea greutăți. Și voi ce trebuie să faceți este să-i mângâiați, să le oferiți ceea ce au nevoie. Nu neapărat bani, și bani dacă vreți. Dar o mângâiere, o căldură, o lumină. Mamă, în inima voastră. O mare povară, dar nu este povara voastră. Da? Cu cine? Poate este cineva bolnav, poate este cineva cu o greutate pe care îl vedeți doar. Și parcă spuneți, eu nu pot să ajut pe această persoană sau nu mai este de făcut nimic pentru această persoană, îi puteți ajuta, oferindu-le dragoste. Chiar dacă nu mai e nimic de făcut. Poate să fie un animal, poate să fie un om, poate să fie o rudă, un vecin, un necunoscut, care este foarte, foarte îngreunat și nu poate nimeni să-i ajute. Și nici voi, probabil, că nu veți reuși să faceți mare lucru. Dar aveți, deci nu vedeți ce puteți face. Inima voastră vă spune că nu ai nevoie de bani și nu ai nevoie de nimic ca să ajuți o persoană. Ai nevoie doar să naști iubirea în inima ta. Și cu această iubire trebuie să să-l încarci cu energie pe cel care este împovărat. Atât trebuie să faci și nimic mai mult. Este o chestiune karmică care te va dezlega pe tine de anumite blocaje. Omul se blochează, zice, sufăr așa de mult când văd pe cineva care, vai, sărăcuța, vai de mine și nu pot să fac nimic pentru acea persoană. Nu te mai supăra. Oferi dragoste necondiționată și acceptă că oamenii uneori asta este, își fac destin într-un anumit fel în care noi îi vedem și suferim pentru ei. Să nu suferi, ți se spune. Ești în aceste blocaje, pentru că în momentul în care suferi pentru cineva, nu-l ajuți. Îți va arăta Universul, o persoană împovărată. Trebuie să-ți ții inima încărcată cu căldură și lumină. Iată această persoană care va veni în viața ta sau care este deja sau pe care o vei vedea și în capul tău spui eu, vai de mine ce acum mă simt eu foarte prost pentru această persoană. Simte-te bine, ieși din blocajele mentale și trimite căldură și lumină persoanei respective. Pentru că este foarte important ca să deții controlul asupra emoțiilor și asupra inimii tale, că inima ta este creatoare, la fel ca și mintea ta. Și dacă creează emoții, vai ce rău mă simt eu pentru ăla, aici te afectează pe tine. Nu mă simt rău. Dacă cineva este într-o situație foarte dificilă și nu pot să fac nimic, îi ofer dragoste necondiționată.
și în felul acesta îmi protejez eu inima ca să nu mă încarc cu suferința celelalte persoane. Și așa veți deține controlul. Ca să ai control asupra vieții tale, trebuie să ai mintea clară și inima plină de iubire. Și tot felul de factori externi vor veni și o să spună, trebuie să suferi, trebuie să suferi. Tu suferi. Vai, mine, acum suferi, că uite ce văd în jurul meu. Dar nu trebuie să suferi. Asta este. Ghizii spirituali, ce ne spun? Avem 7 de spade, sunt niște spade care, cineva, nu sunteți voi această persoană, niște conflicte care le-am văzut și în prima parte a citirii, niște conflicte, niște vorbe care veți auzi în această lună. Ce se întâmplă cu aceste vorbe tăioase sau cineva care face niște jumbuștiucuri aici, niște lucruri nedrepte și voi îi veți vedea. Ce se întâmplă cu această energie? Această persoană trebuie, probabil că nu a știut mai bine, dați-le o șansă, vi se spune, celor care vă greșesc, pentru că ei se vor îndrepta. Dar trebuie să le dați această șansă. Cine este persoana care va face o prostie, o răutate, o vorbă, o nedreptate? Tot această persoană poate să treacă peste la toți. Ni se întâmplă. Haideți să fim serioși. Cu toții mai spunem câte o nebunie, câte o răutate. Familiei noastre, celui drag, unor prieteni și după aia ne pare rău. Și acelei persoane îi va părea rău. Ghizii spirituali vă spun, iertați-i și acordați-le o șansă. Dacă se refac și devin oameni de încredere, foarte bine. Dar trebuie acordată o șansă. Dacă nu, nu. Îi lăsați să treacă, nu vă implicați. Dar dacă le acordați o șansă, unii dintre ei au nevoie de o șansă, vă spun ghizii spirituali. Și voi vă faceți aici foarte multe griji și lucruri negative. Dați-le o șansă. Asta vă spun ghizii spirituali. Haideți să vedem. Cine este acea persoană care vă greșește și care vă bagă numai stres în cap? Ei nu o să vă mai greșească. Dar pentru asta trebuie ca voi să vă deschideți puțin mental și să înțelegeți de ce au făcut aceste lucruri. Poate că n-au vrut să facă această greșeală. Ia să vedem. Persoana care greșește aici, fie că vrea, fie că nu vrea, și cere, iată, o iertare pentru ca ei să se redreseze și să facă o faptă bună pentru voi. Trebuie să le acordați această oportunitate, dar vă stresează foarte mult această persoană, însă dacă ascultați ce vă spun ghizii spirituali și încercați să priviți părțile bune ale acelei persoane, ei se vor vindeca. Câteodată și noi participăm la creația altora și suntem factori importanți în evoluția și în vindecarea altor persoane. Ei bine, se pare că Fecioara este un factor important în luna septembrie pentru această vindecare și evoluție a unei alte persoane, atât din punct de vedere emoțional, aici, cât și mental. Trebuie să scăpați voi de stresul emoțional și mental și celălalt se va simți mai bine automat pentru că va primi această energie de la voi. Despre asta este vorba în citirea metafizică. Eu vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!